Am început să urcăm pe Valea Horoabei, în Bucegi. Canionul Horoabei. Deocamdată n-am ajuns la canion, de-abia am început poteca prin pădure. Acolo e drumul spre peștera. Aici ai bine. Aici sunt eu. Hop! Dacă alunecos, ieri a plouat, vine pe aici. Prima cascadă. Wow! Fii atent pe unde trecem! Ia uite ele! Hop! Ce tare e traseul, nu? Vai, ce frumos e! Prin ce am trecut. Da, și aici urmează un alt lanț. Lanțul 2. Salut! Ai grijă pe aici, da? Hai, vino! Tunelul numărul 2, nu? Asta e izbucul Horoaba! Hai să vezi! Canionul Horoabei. Deci am traversat pe acolo, coborât pe acolo, așa. Și acum urmează aici, pe lanțuri, în sus. Dacă alunecul ăsta e ok. Să-mi prizi.
fie scară. Gata. Lili! Așa, eu m-am sprijinit cumva cu spatele spre mine. Așa. Tu ai altă tehnică. La săritori. Da, era bună scara, așa. Ia zi ce urmează. Super tare canionul Horobii. Ți-i frig, da? Da, e plovărul, spui plovărul. Da, foarte frumos. Ia, ce urmează o altă săritoare. În continuare, iarăși canionul. Ia. Săritori, lanțuri. Ești atentă, da? Ok, hai trecut. Ce îngustă e, măi, nu-mi închipuiam că e atât de îngustă. Ce frumos. Ia. Da, faptul că nu e soare e perfect. Uh-oh. O scară, da. S-a instalat o de oboseală, nu? După atâtea lanțuri, scări. Cred că da. Trecem pe sub un tavan. Ce tare! A doua scară. Sau a treia, teoretic. Și aia micuță, dacă o numărăm, tot scară. Da, uite ce tavan. Hai. Piatră încastrată. Câteva săritori, dintre care două mai alunecoase un pic. Ultima scară care nu e fixată, iar în partea de sus nu ai prize. Da, am ajuns la o zonă mai plată. Am crezut că am terminat cu partea de săritori și canion. Am ieșit din canionul Horobii
Valea Horoabei continuă încolo cu jnepeni. Ne-am făcut la stânga. Încoace e zona spre colții Țapului. Drept în centrul imaginii este zona Babele. Acolo e piatra arsă, vârful cu dor. Încoace Valea Ialomiței. Iar noi ne îndreptăm spre Șaua Strunga, mai avem vreun kilometru. Am ajuns la refugiu din Șaua Strunga. Șaua e aici, în spate, unde am făcut o pauză de vreo 20 de minute. Ne uităm spre Moieciu. Și aici am ajuns la refugiu. După aia coborâm înapoi spre Padina, luăm mașina, mergem la Peștera. După aia lăsăm mașina la Peștera și urcăm până la Caraiman, Babele și Caraiman. Ia să vedem cum arată în refugiu. Comportament de 5 stele pentru ca refugiu să fie la fel, să rămână la fel de frumos. Iată. Aici îți poți încărca telefonul. Există un reading spot. Frumos! Deci aici cam trebuie să vii cu propriul izopren. Sunt priciuri, dar nu izopren. Sau sunt izoprene, dar slăbuții. Izopren, sac de dormit. Bun. Este o carte a refugiului, noi nu o să scriem în ea acum. N-are rost, nu dormim aici. Poți să scrii impresii. Dar îmi place că au panouri solare și poți să încarci și telefonul. Foarte tare. Sper că nu-i vreo vacă nebună pe aici. Ha?